Hrănitoare, aromată și gustoasă, hrișca este un aliment întâlnit în bucătăria multor popoare. În Japonia, hrișca este la mare preț, fiind o adevărată artă să prepare tăiței soba de diferite dimensiuni. Japonezii consumă cu mare plăcere și planta verde, în special în primele stadii de dezvoltare. De asemenea, coreenii sunt mari consumatori de hrișcă, din făină fiind obținute nenumărate tipuri de tăiței, supe și jeleuri. În Rusia, Moldova și Polonia, hrișca este inclusă de asemenea în numeroase rețete. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest clip îți voi da 7 motive ca să incluzi în alimentația ta hrișca. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Hrișca este adesea confundată cu cerealele. De fapt, este un nume generic dat unor plante erboase, în mare majoritate anuale, familie din care fac parte măcrișul, rubarba și ștevia creață. Hrișca a fost domesticită și cultivată pentru prima oară, se pare, în Asia de Sud-Est acum circa 8000 de ani. S-a răspândit cu rapiditate în Asia Centrală și în extremul Orient. Alte surse plasează originea ei în Tibet, iar în Balcan prezența ei este datată cu circa 6000 de ani în urmă. Crește pe terenuri puțin fertile, chiar aride, dar care trebuie bine drenate. De asemenea, nu îi priez zonele cu temperaturi ridicate. Se consumă plantele verzi, plantulele de 5-7 zile și fructele care sunt tari, asemănătoare cu semințele de floare a soarelui, dar mult mai mici în dimensiuni, denumite științific achene. Hai să vedem de ce ar trebui să consumăm hrișcă. Ei bine, hrișca este o sursă bună de carbohidrați. 70-80% din masa fructelor de hrișcă este reprezentată de amidon, din care 25% este amiloză și 75% amilopectină. Această plantă conține până la 18% proteine, iar dintre acestea, cele cu aport biologic deosebit reprezintă peste 90%, având o concentrație mare de aminoacizi esențiali precum arginină, lizină, treonină, triptofan și cisteină. Un rol deosebit îl au compușii cu valoare antioxidantă, așa cum sunt rutinul și taninurile. Hrișca a constituit mult timp sursa principală de extragere a rutinului, din care se obține rutozidul, un flavonoid folosit în tratarea unor boli reumatismale. Deși nu este o cereală, hrișca întrunește calitățile făinei de grâu integrale. Este de fapt superioară grâului din mai multe puncte de vedere. Conține mult mai puține glucide și cantități mari de lizină, fier, zinc, seleniu și mai mult calciu, plus cantități impresionante de antioxidanți. Semințele de hrișcă sunt aromate și ușor dulceci. Ele pot fi consumate crude, fierte sau prăjite, simple sau în amestec cu alte alimente sau ca făină, de asemenea numeroase combinații. Sunt celebri tăiței japonezi soba, care constituie alături de orez un aliment de bază în arhipelagul nipon. Nu mai puțin gustoase sunt galetele franțuzești făcute din făină neagră, din care se poate prepara și pâine, prăjituri și biscuiți, iar mierea obținută din florile de hrișcă este brună și extrem de parfumată. Datorită lipsei glutenului, hrișca poate fi consumată de cei cu intoleranță la acest compus sau de către cei cu boală celiacă. În urma unor studii s-a constatat că hrișca are un rol important în menținerea nivelului scăzut de glucoză, ceea ce ar reprezenta nu numai o alternativă alimentară, dar și un supliment medical pentru diabetici. Prezența unui anume tip de inozitol, implicat în mecanismele secundare de reglare a sintezei de insulină, face ca hrișca să fie studiată cu mult interes, nu numai în cazul persoanelor cu diabet insulino-dependent, dar și a femeilor care manifestă sindromul ovarelor polichistice. Sper că te-am convins să consumi hrișcă. Ai grijă ca alimentația ta să fie variată și echilibrată și nu uita să te abonezi la canalul Superfit.